Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zorba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi, ce mesaje urgente are Universul să-ți transmită în acest moment. Și avem o lună nouă în Leu cu mesajul: încrederea este cheia către succes. Eu cred că se naște o perioadă mult mai prosperă pentru tine, mult mai norocoasă, mult mai bună. De asemenea, acest mesaj poate să reprezinte și un nou proiect, o nouă colaborare, o nouă afacere. Tot luna nouă în Leu poate să reprezinte și o etapă nouă care se deschide în viața ta. E vorba de o etapă mult mai productivă, dar tot luna asta nouă în Leu poate să reprezinte și o nouă iubire, poate să reprezinte și un copil care poate să apară sau un proiect foarte drag inimii tale care, sau mă rog, pe care îl crești așa ca pe un copil. La bază avem o lună plină în Vărsător cu următorul mesaj: arată lumii cine ești tu cu adevărat. Este o perioadă în care intri în contact foarte mult cu prietenii, cu oamenii din jurul tău. Este o perioadă în care devii mult mai vizibil și, de asemenea, acest mesaj vorbește foarte mult și despre faptul că e posibil să ai parte de o perioadă în care mai închizi poate chiar și anumite prietenii. Mai văd, bineînțeles, și un moment în care ai o foarte mare încredere în tine și îți dorești mult mai mult să fii autentic, să faci ceea ce ție îți place. Să vedem următorul mesaj din oracolul lunii, ce trebuie tu să știi. Și avem o super lună, emoții care sunt la cote maxime. Poate este o perioadă în care ești foarte solicitat din punct de vedere emoțional, dar în alte cazuri văd foarte mult entuziasm și foarte multă bucurie aici privind această nouă etapă. Poate această nouă etapă, momentan, este la nivel de idee, este la nivel de simțuri, da? Poate încă nu este palpabil făcută. Iar apoi avem o lună plină, o eclipsă, ceva ce ajunge la un apogeu, ceva ce ajunge la un final. Ok, a mai ieșit un mesaj și anume o lună nouă în Fecioară este un timp pentru a oferi. Și mai avem un mesaj. Niște ajustări care sunt cerute. Aici e ca și cum ți se cere o nouă rutină, un nou mod de a acționa. Oracolul spune foarte clar, da, că acest nou început ține de tine și atunci e bine să-ți ajustezi rutina, să-ți ajustezi tot ceea ce este în jurul tău conform sufletului. Pentru alții e ca și cum aici aveți parte de un nou mod de a acționa, da? Sau e ca și cum aveți parte de un nou mod de a vedea viața, de a vedea lucrurile. Iar apoi avem adu iubire în această situație. Avem și o lună nouă în Vărsător. Poate știi să cere să înțelegi faptul că fiecare om are frumusețea lui. Poate ți se cere aici să îți faci și noi prieteni. Pentru alții poate chiar vi se cere să vă faceți și un nou plan de viitor. În continuare vreau să văd un mesaj din oracolul numerelor pentru tine. Ce mesaj are acest oracol în acest moment? Și avem numărul 12, foarte important. Uite, e despre muzică, e despre artă, e despre iubire. Iar apoi avem cifra 7 cu mesajul spiritualitate. Aici avem foarte puternic mesajul cunoaștere. Este despre a cunoaște și o altă latură a vieții. Este despre a cunoaște și o nouă etapă, este despre a cunoaște și un nou univers. Poate unii dintre voi sunteți într-un moment în care vă doriți să învățați ceva nou, să faceți ceva nou. Și apoi avem armonie, afecțiune, numărul 37. Foarte important. Poate împreună cu cineva, împreună cu un prieten, împreună cu un partener, împreună cu o persoană dragă vouă. Apoi avem așa, numărul 29, foarte important, din nou ideea de spiritualitate, ideea de echilibru între lumină și întuneric, între rațiune și spiritualitate.
Dar două mesaje foarte, foarte importante, atenție, avem așa, avem mesajul construcție, cifra 4 și o nouă cale, numărul 10. Este clar aici vorba despre o nouă cale, da? Despre o nouă casă, despre un nou mod de a acționa, despre un nou început. Este clar vorba aici și despre un noroc pentru familia ta, pentru casa ta, dar e ceva care ție personal îți poate aduce mult mai multă siguranță. Ok, la baza pachetului avem și imaginație, acest mesaj, numărul 18, foarte important. Eu zic că e vorba și de un moment în care te concentrezi aici mult mai mult, uite, pe ideea de cunoaștere, pe puterea necesară de a lucra cu tine. Unii puteți în acest moment să materializați foarte ușor în viața voastră anumite lucruri. Să vedem acest tarotul Lenormand, ce mesaje are și avem o răscruce de drumuri. Unii e ca și cum sunteți la o răscruce de drumuri, adică nu știți ce să alegeți, nu știți pe ce drum să mergeți și atunci e clar că soluția vine din partea intuitivă. Posibil să aveți de ales, da? Între mai multe persoane, între mai multe locuri de muncă. Pentru alții e posibil să fiți aici foarte mult tentați, da? De multe activități, de multe personaje și uite, e ca o pedeapsă, da? E ca o pedeapsă care poate vine din această stare de nehotărâre. În unele cazuri, simt aici cu biciul și cu acest noroc, e ca și cum sunteți împinși de la spate. Sunteți împinși de la spate să mergeți pe un anumit drum. Hai să vedem în continuare, mai vreau un mesaj. Și avem așa, furtuna și păsările. Aici ce văd eu este că urmează, da, o ceartă, o agitație, un scandal, poate este o perioadă mai aglomerată, o perioadă mai dificilă. Iar apoi avem păsările, deci este clar aici vorba despre o clarificare care se cere. În primul rând simt eu că este vorba despre o clarificare cu tine. Pentru alții, într-o situație încurcată, să știți aici că poate să fie și un fel de scandal, poate să fie și un fel de agitație. Și uite, avem pe cineva de la drum. Sau poate ție ți se cere să faci un drum. Și avem așa, inima și coasa. Poate aici are legătură și cu a sfârși, deci a pune punct la ceva ce tu iubești, la ceva ce ție îți place, la ceva ce este foarte, foarte apropiat de inima ta. Și avem așa, șoarecii și turnul. Uite, aici poate să fie și un moment în care alegi să faci ceva singur sau singură sau alegi să nu mai accepti anumite firmituri în viața ta, anumite lucruri mărunte. Dar ce văd eu foarte puternic, atenție, toată situația aceasta are legătură pentru cei mai mulți dintre voi cu un adevăr care ține de un bărbat sau are legătură cu un adevăr care ține de o persoană importantă din viața ta. Omul ăsta se află într-o perioadă de confuzie, omul ăsta se află într-o perioadă poate toxică a vieții sale sau ușor întunecată, ceea ce înseamnă că este vorba despre o etapă în care clar te concentrezi aici foarte mult pe intuiția ta, pentru că omul ăsta nu știe ce vrea și posibil să amețească lucrurile. Uite, avem vulpea, deci e clar aici un personaj care nu are intenții bune, nu are intenții sincere. Să vedem ce spune acest oracol. Nu l-am mai folosit de mult, dar mi este foarte, foarte drag. Bun, avem o caracatiță. Deci, cineva aici care încearcă să acapareze multe lucruri.
Poate pentru unii să fie vorba și despre o perioadă în care sunteți prinși aici, poate în familia voastră, poate în cercul de prieteni, la locul de muncă. E o situație ușor încurcată, ai ca un fel de sistem aici. Iar apoi avem un vierme. Eu simt aici, nu știu de ce simt să transmit, foarte multă amânare simt, foarte multă lejeritate din partea cuiva, foarte multă ignoranță. Cineva care parcă nu are coloană vertebrală. Este o persoană care se dă așa după cum bate vântul și eu simt că acest personaj nu este de folos. Dacă e vorba despre tine, că ești într-o situație în care nu știi ce să faci, nu știi cum anume să acționezi, este clar vorba și despre un personaj care, cum să zic eu, care te influențează. Dar este vorba și despre a pleca de la tine. Și este clar că această încurcătură, această situație complicată, apoi vine cu pasărea Phoenix, care reprezintă clar o renaștere totală. Unii poate sunteți la început de drum, da? Sunteți la început de drum, într-o relație, în general în viață, pe un anumit domeniu de activitate, undeva sunteți la început de drum. Și atunci e normal aici că o transformare trebuie făcută. Da? E o transformare foarte puternică. Ia să vedem la baza pachetului ce avem. Că asta nu am văzut. Avem Camila. Camila și rechinul. Ei, e ca și cum tu porți multe lucruri în spate. Posibil să porți și lucruri care nu ți aparțin. Posibil să fie vorba și despre o perioadă mai complicată. Da? Mai complicată în care, uite, poate ai parte și de inamici. Poate sunt și personaje care se vor, da, în acest nou, în această stare de început. E o stare așa primordială. Dar văd aici foarte multă eleganță, în schimb. Hai să vedem ce spune acest tarot. Tarotul vorbește despre o schimbare care se pregătește, un drum pe care cineva îl face sau cineva care își dorește aici să schimbe ceva. Apoi avem mesaje de îngrijorare care, uite, pot avea legătură cu familia ta sau mesaje de îngrijorare care pot avea legătură cu o persoană importantă, mesaje de îngrijorare care pot avea legătură, bineînțeles, și cu un spațiu, dar aici avem foarte mult noroc. Schimbare bruscă, îngrijorare, deci cineva care se îngrijorează, fie pentru banii tăi, fie este aici o energie feminină care se îngrijorează foarte mult privind sfera financiară, în general vorbind. Avem o casă și o doamnă privilegiată. Dacă ești femeie, eu simt aici că mesajul din partea tarotului este să te pui pe tine pe primul loc. Începând cu viața privată. E ca și cum ți se cere să înțelegi că ești regina propriei tale vieți și că tu iei hotărârile. În alte cazuri, simt aici o femeie foarte importantă care are un rol extrem de mare în acest moment, în viața ta. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, căsătorie și sănătate. Și o problemă de sănătate. Posibil aici să fie o problemă pe partea de relaționare sau posibil aici să fie vorba despre o problemă care ține de, nu știu, sănătatea unui cuplu sau să fie vorba despre o problemă care ține de cineva, uite, care nu are timp de relații, cineva care se cufundă aici în muncă și nu dorește să mai știe de altceva. Să vedem și acest oracol, ce mesaj are în acest moment pentru tine. Și avem prima carte, avem perla, ceva ascuns, ceva valoros. Poate tu aici vei reuși să-ți găsești adevărata valoare, poate tu aici vei reuși să
să strălucești, dar simt aici, bineînțeles, și foarte multă sensibilitate. Apoi avem păunul care vine cu mesajul sarcină sau însănătoșire, sănătate. Posibil ca tu să conștientizezi aici sau să ți se arate prin diferite lucruri care se petrec faptul că ai o valoare specială sau să ți se pregătească ceva extraordinar de bun. Că acum știți cum este. După o perioadă de furtună, mereu răsare soarele. Și soarele de regulă e mult mai frumos după furtună. Apare și curcubeul. Iar ultimul mesaj din acest oracol este leul. Deci ne întoarcem la prima carte, luna nouă în leu. Aici avem putere, succes. Aici eu văd clar că lucrurile se finalizează cu succes, cu bucurie, în legătură cu situația asta. Dar, repet, este o femeie care te poate ajuta enorm de mult. Direcție, călătorie și pace, da? Noutăți, uite, noutăți care ți aduc pacea, noutăți de la drum, noutăți care țin de o călătorie, noutăți care țin de viața ta la modul general vorbind. Vreau totuși și niște mesaje așa în încheiere din acest tarot. Da, deci se repetă mesajele, să știți. Se repetă mesajele. Avem nebunul, o conexiune cu zodia Vărsător, în primul rând, dar și ideea aceasta de a ieși din tipare, a merge către un nou început, a-ți asuma acel curaj, a te arunca cu capul înainte într-o situație pe care nu o cunoști, dar în același timp este clar aici o idee de eliberare. Apoi avem 8-ul de monede. Uite, e ca și cum e un nou început în muncă, e un nou mod de a acționa, e ceva care te atrage, dar nu știi ce presupune, nu știi cu ce vine la pachet. 3 de monede și împărăteasa, o legătură cu zodia Taur avem aici, sau zodia Balanță. Posibil, repet, deci fie e vorba de tine ca femeie, că ți se cere să te pui puțin pe primul loc în acest moment, fie este vorba despre o femeie importantă din viața ta care te poate ajuta. Și aici este o persoană cu care tu faci niște activități, fie activități la muncă, fie este o prietenă, fie e cineva din familia ta sau din apropierea cercului tău. Mai vreau un mesaj. Patru de spade, 6 de monede. E ca și cum apare o liniște legată de sfera aceasta financiară. Deci apare o liniște privind sfera financiară. Apoi avem luna și 5-ul de spade. Poate aici se cere și o hotărâre oficială. Mai vreau un mesaj. Avem așa, regele de monede, temperanța, o conexiune cu zodia Săgetător, mai avem aici zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și 4 de monede. Mai văd aici și energia unui bărbat care ar putea avea un rol important. Sau ți se cere ție să te împământezi puțin, să te conectezi puțin și cu planul fizic. Adică să pui în primul rând pe primul loc sfera aceasta a banilor. Sau a stabilității tale. Uite, avem 6 de spade și e clar aici ceva legat și de un drum. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și nu uitați să vă abonați canalului, apăsați butonul de like, lăsați un comentariu, distribuiți videoclipul și puteți să lăsați și comentarii să-mi spuneți din ce țară vă urmăriți și de asemenea puteți să împărtășiți aceste filmări, m-ar ajuta foarte mult cu oamenii foarte dragi vouă. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.